Salutare băieți și fete! Astăzi ne aventurăm într-un nou episod terifiant din The Child of Slendrina, așa că pregătiți-vă pentru multă groază, culoare roșie și multe momente neașteptate. Exact așa, suntem pe modul Nightmare și nu se știe niciodată ce ne așteaptă în aceste coridoare pline de sânge. Haideți să vedem cum ne descurcăm. Ai dreptate, trebuie să explorăm cu atenție fiecare colțișor și să adunăm toate bucățile de cheie galbenă pentru a putea deschide ușile și avansa în acest coșmar. Să fim atenți la orice detaliu. Sperăm și noi să avem mai mult noroc de data asta și să găsim toate piesele necesare pentru cheie. Fii atent la fiecare unghier, cine știe ce surprize ne așteaptă. O văd! Bravo! Ai găsit prima bucată de cheie. Continuă tot așa, să vedem ce alte secrete ascunde camera asta. Fii foarte atent pe scări. Uneori lucrurile pot deveni și mai periculoase. Ce crezi că ne va aștepta la etaj? Nu-ți face griji, este complet normal să întâlnești uși încuiate într-un astfel de joc. Continuă să explorezi, cu siguranță vei găsi piesele lipsă pentru a deschide acele uși și a continua aventura. În The Child of Slendrina, poți să deschizi ușa de ieșire abia după ce ai adunat toate cele 8 bucăți de cheie și ai deschis seiful din pivniță. Acolo vei găsi un secret pe care trebuie să-l iei cu tine când părăsești casa. Adevărul este că în jocurile de groază ca acesta, locurile unde găsești obiecte pot fi foarte imprevizibile. Uneori se schimbă la fiecare joc, așa că s-ar putea să trebuiască să investighezi și alte zone din bucătărie sau chiar din întreaga casă pentru a găsi piesele cheie. E momentul adevărului. Dacă ai găsit toate cele 8 bucăți de cheie și ai deschis seiful din pivniță, mai ai doar să ridici The Secret din safe și să te îndrepți spre ieșire. Rămâi vigilent, Slendrina și tatăl ei s-ar putea să apară oricând. Minunat! Fiecare bucată galbenă contează enorm. Ne apropiem tot mai mult de completarea cheii și aflarea secretului. Ține-o tot așa! Ai grijă! Din ce știm despre joc, se pare că ieșirea se află la etaj, nu la parter. Fii foarte atent pe... Bine, coboară atunci și cercetează fiecare colțișor cu mare atenție. Cine știe ce surprize te așteaptă în acea zonă. Rămâi atent la orice zgomot sau mișcare suspectă. Ai dreptate!
Frica de jumpscare e mereu acolo, dar nu-ți face griji, când te aștepți mai puțin, s-ar putea să apară direct pe ecran. Rămâi pe fază, nu se știe ce ne rezervă viitorul în acest Superb! Ai descoperit încă o bucată de cheie. Ești din ce în ce mai aproape de a completa cheia și de a afla secretul. Unde crezi că s-ar mai putea ascunde piesele care îți lipsesc? A fost un moment cu adevărat tensionat. Vezi cum lucrurile pot deveni neplăcute dintr-o dată? Să vedem ce se întâmplă mai departe acum. E absolut firesc să te rătăcești în coridoarele acestea labirintice. Încearcă să fii atent la detalii sau la anumite repere pentru a-ți aminti drumul. Cu puțină răbdare vei reuși să explorezi totul și să... Wow, fantastic! Doar ultima bucată a mai rămas pentru a completa cheia și a deschide seiful. Aventura se apropie de final, iar tensiunea este la cote maxime. Să vedem ce te așteaptă în continuare. Auleu! Ăsta este momentul terifiant când trebuie să scapi. Nu ezita și fugi în direcția opusă cât mai repede posibil. Fii foarte atent să nu te prindă. Te înțeleg perfect. Acea frică intensă și acel sentiment de vulnerabilitate fac parte din farmecul jocurilor de groază. Este ca un roller coaster emoțional, nu? Ce crezi că te atrage cel mai mult la astfel de experiențe? Ar fi interesant să investighezi chestia aia. Ai putea descoperi ceva neașteptat. Hai să vedem ce secrete ascunde zona aceea de la etaj. Atunci, hai să ne întoarcem sus. Păstrează-ți vigilența la maximum, pentru că surprizele neplăcute pot apărea de unde te aștepți mai puțin. Sunt curios ce vei găsi. E de înțeles că te simți așa. Aceste jocuri sunt special concepute pentru a crea confuzie și a te face să te simți pierdut în acele coridoare întunecate și labirintice. Păstrează-ți răbdarea și folosește reperele vizuale pentru a-ți aminti drumul înapoi, sigur vei găsi ultima bucată în curând. Încearcă să te uiți după repere vizuale distinctive, cum ar fi uși specifice, tablouri sau configurația coridoarelor. Fii răbdător și explorează metodic. Vei găsi cu siguranță drumul spre zona de sus. E parte din farmecul acestor jocuri să te țină în priză. Păstrează-ți răbdarea și explorează sistematic. Cu siguranță vei găsi ultima bucată care îți lipsește pentru a completa cheia.
Felicitări! Ai reușit să aduni toate piesele necesare? Ești gata să deschizi safe? Oh, îmi pare rău că am tras o concluzie grăbită. Atunci te încurajez să continui căutarea pentru ultima bucată de cheie. Ai să găsești tu piesa potrivită în curând, sunt sigur. Uneori obiectele sunt foarte bine ascunse. Poate că piesa lipsă este chiar pe lângă televizor, doar că e acoperită de umbre sau așezată într-un loc mai puțin evident. Să mai încercăm să privim cu atenție în acea zonă. Mai avem totuși o căutare de făcut. Dacă te-ai uitat cu atenție în zona televizorului și nu ai găsit-o, s-ar putea să fie ascunsă într-un cu totul alt loc. Nu te descuraja. Continuă explorarea prin casă, cu siguranță vei găsi ultima piesă care îți lipsește pentru a completa cheia. Slavă Domnului! Ai găsit în sfârșit și ultima bucată de cheie. Acum poți deschide seiful, poți lua secretul și te îndrepți spre ieșire. Ești gata să o vezi pe Slendrina și să scapi cu bine? Fii atent, s-ar putea să te urmărească cineva. Fugi repede înainte să fie prea târziu. Exact, camera principală. De acolo ai început. Ai terminat aventura sau mai ai ceva de explorat pe acolo? Nu te îngrijora, e absolut de înțeles că te-ai rătăcit din nou în acele coridoare întortocheate. Încearcă să te concentrezi pe reperele distincte din jur, cum ar fi uși specifice sau anumite decorațiuni, care să te ajute să te orientezi înapoi spre camera principală. Hai că vei reuși! Uită-te cu atenție pe coridoare după o scară sau un coridor lateral care duce în sus. Uneori sunt ascunse în zone destul de întunecate, așa că mergi încet și verifică fiecare colțișor.
Felicitări pentru victorie! Mă bucur că ai reușit să treci cu bine și de acest moment tensionat. Ce mai faci acum după ce ai terminat? Ce scrie mai exact? Spune-mi ce ai văzut și te ajut să înțelegi despre ce este vorba. Nu pot vedea ce